Vorbește poetul Radu Gir. Bine sărbători, stimați comesii, la aniversarea celor 80 de ani ai lui Nichifor Crainic, îngăduiți-mi și mie, adolescentului de acum 45 de ani, din vremea când l-am cunoscut ca om pe poetul șefurilor natale, să închin în cinstea lui paharul, deocamdată simbolică, material nu văd, plin cu nețărmurită dragoste și nesecată prețuire. Despre lirica acelui care și-a lăsat cenușa lacrime amare în vetrele cântecelor sale, un vers al lui Nichifor Crainic, au scris și vor scrie condee mai autorizate decât viața mea pare. Au făcut și vor face comentarii personalități literare mai competente decât modesta mea făptură. Și eu însumi nu m-am putut stăpâni cu prilejul retragerii sale de vârstă din redacția ziarului Glasul Patriei de a nu rosti câteva fraze elogioase. Las deci altora mai înzestrați decât mine în arta cuvântului și a scrisului să găsească fraze mai substanțiale pentru a face elogiu complexii personalității lui Crainic. Eu îi voi recita doar două versuri dintr-o poezie a delicatului Cincinat Pavelescu. Mulți vor spune-o mai frumos ca mine, dar nu te vor iubi atât. Aș vrea însă, de data aceasta, să-mi dați voie să restabilesc un adevăr care ține de domeniul istoriei literare. Vedeți, domnile voastre, unui critic, mai mult sau mai puțin dogmatic, mai mult sau mai puțin impresionist în formulările sale, îi se pot îngădui unele preferințe, unele erori, unele tăgade izvorite din propria sensibilitate artistică, dintr-un anumit sediment de subiectivism pe care nu-l poate reduce întru totul o surdină pusă de obiectivitatea totală. El poate fi absolvit oarecum de penitențe în urma unor injustiții, greșeli sau complezențe critice datorită pendulărilor de opinii sau fondului, nu stimate Trăineancu, nu fondul literar, ci fondul sau sentimental. Deci nu e vorba. Un istoric literar însă nu îi se poate permite nicio abatere de la adevăr, de la rigoarea unei discipline căreia spune matematice. Istoria literară este document sever, e informație precisă, e știință. Aici, mistificarea relatărilor, falsificarea datelor, afirmațiile gratuite sunt damnabile. De aceea îndrăznesc să subliniez realele atitudini, exacta poziție îndrumătoare a lui Crainic în rolul lui de conducător al revistei Gândirea. Vreau să mărturisesc numai adevărul, fixând în limitele istoriei literare contribuția estetică a acelei publicații și prezența lui Crainic în fruntea ei. Gândirea n-a fost niciodată un tur de filde cu ușile zăvorâte, rezervat unei așa zise gaște literare. Porțile ei
sau deschis generos tuturor scriitorilor de talent, indiferent de crezurile sau ideologiile lor. Singurul criteriu în selecționarea colaborărilor a fost valoarea artistică. S-a discutat mult și nu totdeauna cu probitatea necesară despre tradiționalismul imprimat revistii de către Crainic. S-a spus și uneori cu justețe că acel curent literar ar fi nobilarea prin substanță și structura asemănătorismului, restrâns până atunci la peisaj exterior, la idilism, la decorativ edulcorat. S-a afirmat cu temei că numitul tradiționalism a pus în relief mai ales specificul de conținut, specificul spiritual, depozitul lăuntric și ideatic inedit al etnicității noastre. A fost perioada reprezentată în paginile revistei de poezia lui Crainic, Ion Pilat, Vasile Voiculescu, Adrian Maniu sau Zaharia Stan. Dar totodată am întâlnit aici condeele cele mai variate, inspirate de cele mai diverse curente sau modalități lirice. Lucian Blaga, Tudor Arghezi, Ion Minulescu, Ion Marin Sladoveanu, A.O. Teodoreanu, Ion Vinea, Alexandru Filipide, Aron Cotruș, George Gregorian, Crevedia, George Lesnea, Cicerone Teodorescu și alții, lângă proza unor Cezar Petrescu, Gil Mihăiescu, Victor Ion Popa, Oscar Walter Cizec, Bucuța, Victor Patilian. În ce privește eseul literar sau filozofic, voi semnala iarăși interferența unor concepții la fel de variate. Tudor Vian, Lucian Blaga, Ion Petrovici, Bazil Munteanu, Brucker, Destăniloae, Constantin Deionescu, Ovidiu Papadima, Dan Bota, Alexandru Busoceanu, Vasile Busoceanu, Vasile Băncilă și alții. Voi susține deci și pe bună dreptate că pomenitul tradiționalist a marcat mai degrabă o altă tradiție, splendida tradiție a selecțiunii colaborărilor, ferite de impostură, acrobații sau istionisme liberale. Este desigur integrarea adevărului în compartimentul istoriei literare, unde ranciunea personală și bacadelizarea tendențioasă nu și-au fost. Iar meritul acelei selecțiuni severe, dar nepătimașe, îi revine întregime lui Nichifor Crainic, diriguitorul publicației. Se impune în același timp primat comesetic și restaurarea adevărului în ce privește filozofia metafizică a lui Nichifor Crainic, căreia i s-a imputat de către unii publiciști un pretins caracter mistic și obscurantist. Astăzi, când se discută în domeniul filozofiei universale doctrinele tuturor marilor gânditori ai lumii, cu libertatea de a le accepta sau nu, folosind exclusiv argumente de dialectică filozofică și un limbaj adecvat, în locul invectivii pamfletare. Astăzi, când filozofia cunoașterii a lui Lucian Blaga, gravitând și ea tot în jurul misterului transcendent, nu este un tărâm interzis, ci un prilej de comentariu în lumea subtilității și mobilității ideilor. Astăzi, când se fac incursiuni doctrinele existențialismului
Și mai ales când altui gânditor român, lui Mircea Eliade, filozof al mitului, îi se consacră în presa noastră pagini întregi, comentându-se-le la înalt nivel academic miturile orientale, enigma transmutației memorii și spiritului, o teoria timpului invers, concepții metafizice indiene. Cu atât mai mult s-ar cădea să vedem în Nichifor Crainic, nu un mistic obscurantist, nu un fanatic ortodox, ci un cercetător profund și un subtil interpret al tradițiilor metafizice românești, izvoare de inspirație și expresie în creația noastră folclorică, iconografie, poezie, muzică, plastică și vii și permanente posibilități de reîmprospătare a specificului creației autohtone culte. Putem să refuzăm sau nu ideile metafizice ale lui Crainic, așa cum procedăm cu eonul dogmatic al lui Blaga, dar nu ne putem mărgini să acoperim cu dispreț contribuția filozofică a autorului Nostalgiei Paradisului, fără dezbateri de ordin pur dialectic și ideologic. Nici necunoscută măcar. O cunoaștem noi. E un imperios act de probitate istorică filozofică a cărei sarcină va reveni, firește, altora mai calificați decât mine. Și-ar fi supremul omagiu adus scriitorului și gânditorului acum când el stuie pe cea de-a 80-a treaptă a vieții sale. Eu îi urez din toată inima încă 10 și iar 10 pentru a nu pune, cum s-ar zice, o limită bunității divine. Să trăiască!